parlamentară, iar Ilie Bolojan trebuie să explice de ce s-a întâlnit cu șefa CCR și ce au discutat cu 3 zile înainte de decizia care l-ar putea lăsa pe Friț fără scaunul de edil. CSM și președinții curților de apel din România cer explicații. Dar Ilie Bolojan pare de neatins și pare că nu-i pasă de român. Premierul demisie în campanie electorală. A ajuns la Bihor și va merge și la Timișoara, chiar acasă la Dominic Friț. A preferat să facă turul județelor decât să participe în plină criză energetică la Comitetul de Urgență pe Energie, care nu se întrunește astăzi pentru că Bolojan e plecat din București. Asta în timp ce de câteva zile face apel la oameni să facă economie la energie. Nicu Șordan mediază cu liderii partidelor o nouă rundă de negocieri pe legea salarizării după ce ultima întâlnire a dus la un blocaj. Mâine se reiau și discuțiile cu sindicatele. Dragoș Păslaru spune că legea a fost modificată, dar sindicaliștii susțin că nu au văzut noua formă. Consilierul președintelui Eugen Tomac a declarat că Nicu Șordan nu va promulga legea salarizării dacă asta ar însemna scăderi de salarii pentru angajații din sănătate și educație. Și tragedie pe litoralul românesc. 2 frați au murit înnecați la Olimp sub privirile surorilor după ce s-au avântat în larg, chiar dacă era arborat steagul roșu. Unul a fost smuls de valuri chiar din mâna salvamarului. Medicii au încercat minute în șir să-i salveze, dar din păcate nu s-a mai putut face nimic. Cei 2 frați lucrau pe litoral ca să strângă un ban și să-și ajute familia. O să analizăm toate aceste subiecte, bineînțeles, împreună cu invitații mei de la această oră, și jurnaliștii Realitatea Plus se află pe teren. Îi vedeți chiar acum în imagini, pregătiți să ne aducă cele mai noi și importante informații. Începem! Reacție sfidătoare a premierului demis Ilie Bolojan, întrebat de întâlnirea pe care a avut-o cu șefa CCR Simina Tănăsescu. Acesta a declarat, citez, se încearcă să se facă din țânțar armăsar. Cei 2 s-au întâlnit înainte cu 3 zile ca CCR să pronunțe o decizie importantă pentru guvern. Se încearcă să se facă din țânțar armăsar. Suntem într-un caz de genul acesta în care se încearcă această schemă. Atunci când ocupi o funcție publică, în mod evident ai întâlniri cu reprezentanți de instituții, cu companii, în așa fel încât să rezolvi problemele. Atunci când eram primar în Oradea și se reabilita sediul Curții de Apel Oradea, cineva trebuia să meargă să susțină în CTE-ul de la interministerială proiectul. Cineva trebuia să rezolve problemele de racorduri la utilități, să se lucreze în paralel. Și atunci, sigur că am avut întâlniri cu cei care conduceau Curtea de Apel Oradea pentru a rezolva problemele instituționale, dar asta nu înseamnă că am rezolvat cauzele care erau pe rol. Atunci când eram președinte de Consiliul Județean, am avut întâlniri din nou pentru a rezolva probleme și mi-aduc aminte că parchetul dorea să-și facă un sediu și am avut întâlniri din nou cu reprezentanții conducerii parchetului și am identificat un teren și le-am pus terenul la dispoziție pentru a face sediu, dar din nou asta nu înseamnă că am rezolvat cauzele sau dosarele care le aveau în lucru. Așa este și în astfel de cazuri și mai mult de atâta n-are rost să vă spun. Iar acum începe ședința crucială a Curții Constituționale după întâlnirea controversată dintre premierul demis Ilie Bolojan și șefa CCR. Înalta Curte a reacționat în urma scandalului după întâlnirea secretă a șefei CCR cu Bolojan. Curtea Supremă spune că situația trebuie clarificată și cere măsuri, iar întâlnirea pune la îndoială credibilitatea CCR. Președinta Curții Constituționale, Simina Tănăsescu, și-ar putea da astăzi demisia, totul după presiunea venită din partea tuturor instanțelor din țară, care îi cer să plece de urgență. Curtea Constituțională trebuie să decidă astăzi și dacă Dominic Friț își pierde mandatul de primar al Timișoarei. Vine cu toate informațiile jurnalistul Realitatea Plus, Alexandra Alexandrescu. Alexandra, bun găsit! Ce a discutat premierul cu președinta CCR? S-a aflat până acum? Bun găsit! Dacă este să ne luăm după mesajul oficial venit din partea Curții Constituționale, nu s-ar fi discutat despre dosare aflate pe rol. Din partea guvernului și din partea premierului nu am văzut până acum nicio reacție. În schimb, trebuie să ținem cont de faptul că această discuție a avut loc într-adevăr cu doar câteva zile înainte de ședința care începe chiar la această oră și pe ordinea de zi a căreia se află dosare extrem de importante, inclusiv 2 sesizări venite din partea USR și din partea președintelui României privind reforma
reforma Agenției Naționale de Integritate, adică acea reformă care ar putea să-l lase pe Dominic Friț fără mandatul de primar al Timișoarei și sunt multe voci în spațiul public care speculează că aceasta ar fi putut fi una dintre discuțiile dintre premierul Demisie Bolojan și președinta CCR, Simina Tănăsescu, în biroul președintelui Senatului, o întâlnire secretă, așadar, care a avut loc acum câteva zile. Am văzut reacții dure, vehemente, inclusiv din justiție, dar nu numai, inclusiv din spațiul politic. La această oră însă ședința a început oficial, am văzut puțin mai devreme judecătorii intrând în sală și așteptăm ca la finalul acestei ședințe să vedem și o decizie pe această speță, dar și pe alte dosare. Avem sesizări venite inclusiv din partea AUR privind alte reforme importante din PNRR, care așteaptă astăzi o decizie. Vă spuneam, am văzut reacții din partea instanțelor, am văzut reacții inclusiv venite de la Înalta Curte și la ora 14 și senatorii vor cere explicații, însă mai multe lucruri despre acest subiect ne spune colega mea, Alesia Păcurar. Da, așa este, Alexandra, bine v-am găsit. Vorbim despre o ședință de urgență care a fost convocată în această după-amiază la Senat, respectiv în biroul permanent, unde se vor reuni senatorii la orele 14. Pe ordinea de zi va fi introdusă, va fi pusă pe masa senatorilor, inclusiv cererea pentru constituirea unei comisii de anchetă care să clarifice concret ceea ce s-a întâmplat la finalul săptămânii trecute, respectiv întâlnirea dintre premierul Demisie Bolojan și președinta Curții Constituționale, Simina Tănăsescu. O întâlnire care, spun sursele noastre, ar fi avut loc în biroul președintelui Senatului Mircea Abrudean. O întâlnire care nu este negată nici de către Ilie Bolojan și nici de către Simina Tănăsescu. Și în acest sens am văzut un val de reacții fără precedent din partea sistemului judiciar. Președinții instanțelor și parchetelor din întreaga țară cer explicații și lămuriri de urgență cu privire la această ingerință pe care a făcut-o premierul demis asupra Curții Constituționale. O ingerință care, spun aceștia, că este de neacceptat și mai mult decât atât trebuie clarificată de urgență, inclusiv asta am văzut și din partea Consiliului Superior al Magistraturii, cât și în alte curți de casație și justiție. 45 de semnături trebuie să fie adunate din partea senatorilor pentru ca acest proiect să intre pe ordinea de zi și ulterior, conform procedurilor, să fie votat în cadrul biroului permanent al Senatului, ca mai apoi să vedem dacă va trece de acest vot constituirea unui plen în sesiune extraordinară pe marginea acestui subiect și ulterior comisia de anchetă care va stabili concret și va cerceta exact ceea ce s-a întâmplat și mai ales ce au discutat cei doi în cadrul acestei întâlniri care a avut loc, spun sursele noastre, săptămâna trecută. O ingerință gravă în actul de justiție, cum spuneau reprezentanții judecătorilor, însă vom vedea exact ceea ce se va întâmpla și, bineînțeles, cine vor fi semnatarii acestui proiect. Alesia, îți mulțumesc. Și în timp ce Ilie Bolojan încearcă așa să se apere după 3 zile și spune că se face dinți în țara armăsar și că aceste întâlniri sunt obișnuite prin prisma funcției pe care o deține, vin și reacții, nu numai din partea președinților curților de apel din România și ACSM, dar și politicieni, oameni politici care îi cer să explice exact ce a discutat în cabinetul șefului Senatului, o întâlnire așadar informală cu președinta Curții Constituționale, Simina Tănăsescu. Alexandru Rogobete, din partea PSD, fost ministru al Sănătății, scrie pe pagina sa de Facebook: ipocrizia politică are o nouă unitate de măsură. Bolojanul, când alții fac reforme, când fac alții, reformiștii din alianța abolofilă PNL-USR urlă imediat: atac la justiție, statul de drept este în pericol. Demisia, împart verdicte și dau lecții de moralitate tuturor. Când apare Bolojan într-o situație asemănătoare, sirenele democrației se opresc brusc, iar moraliștii de serviciu descoperă beneficiile tăcerii. Se stinge brusc lumina. Și dă un exemplu. În 2018, Ioana N. Dogioiu, care este purtătorul de cuvânt al guvernului, critica întâlnirile dintre politicieni și judecătorii CCR în spețe sensibile, ridicând problema suspiciunilor pe care asemenea întâlniri le pot genera. Bolojan se întâlnește cu președinta CCR într-un context suficient de sensibil încât CSM și șefii instanțelor să ceară public clarificări. Și apărătorii statului de drept? Tac. Vreau să vedem... Vreau să vă întrerup pentru că avem imagini cu președinta CCR, Simina Tănăsescu, chiar acum. Ce ați discutat cu doamna președinte? O explicație pentru ce v-ați văzut la Senat?
Am văzut-o pe Simina Tănăsescu, doamnelor și domnilor, astăzi. Din moment în moment, Curtea Constituțională ar trebui să dea un verdict în privința legii ANI, care l-ar putea lăsa pe Dominic Friț fără funcția de primar al Timișoarei. Simina Tănăsescu, după cum am putut vedea în aceste imagini, nu a vrut să comenteze despre întâlnirea avută acum 3 zile în biroul Senatului cu Ilie Bolojan, premierul demis. Vreau să vedem următoarea reacție. Avem Ștefan Radu Oprea, tot din partea Partidului Social Democrat, care spune așa, citez: cât de disperat e Ilie Bolojan să nu-l piardă pe Friț de la șefia USR. Riscul să nu mai găsească un șef la USR așa obedient, care să-i predea partidul pe tavă, este foarte mare. A venit personal la Senat să vadă votul pe legea ANI, deși nu îi mai călcase piciorul pe acolo de când poposise în Palatul Victoria. Nici riscul pierderii a 770 de milioane de euro din fonduri europene nu mai era important pentru bugetul țării, căci se alege de planul lui Ilie Bolojan pentru 2028 fără Dominic Friț la comanda USR. Așa de important este Friț pentru Bolojan că s-a întâlnit cu președinta CCR Simina Tănăsescu, raportoare pe legea ANI, în biroul președintelui Senatului, sfidând orice urmă de bun simț, democrația și pe români. Și ultima postare, vreau să vedem Petrișor Peiu, liderul senatorilor AUR, care spune așa: modul ambigu în care Simina Tănăsescu și Ilie Bolojan se referă la discuția lor nu face decât să justifice neîncrederea în principalele instituții ale statului. Curtea Constituțională se dovedește a fi doar un biet instrument politic la dispoziția partidului care a numit judecătorii. Un stat în care se întâmplă asemenea monstruozități antidemocratice este un stat eșuat. Și vreau să discutăm acest subiect, nu numai un subiect, un întreg scandal în mijlocul în care se află premierul demis Ilie Bolojan, împreună cu domnul Augustin Zegrean, fost judecător al Curții Constituționale. Bună ziua și vă mulțumesc tare mult pentru intervenție. Bună ziua, dar să știți că nu ați nimerit. Eu cu scandalurile nu mă preocup. Ați putea repeta, vă rog, pentru că nu v-am auzit. Nu ați nimerit că eu nu mă ocup cu scandalurile. Scandalurile le provocă alții. Domnule Zegrean, să știți că nu este un scandal, este un moment în care premierul... Păi, spus acum că e un mare scandal și vreau să vă spun părerea mea despre scandalurile din România. Orice scandal în România moare prin nașterea altui scandal. Niciunul nu se rezolvă. Bun, și totuși vreau puțin să lămurim declarații. Am auzit acum la dumneavoastră că senatorii vor să înființeze o comisie care să analizeze acest lucru. Și știe, toată lumea știe, că vreți să îngroape o situație, un lucru, să înființeze o comisie. Bun, domnule Zegrean, ascult acum. Da. Această întâlnire informală, pentru că s-a petrecut în biroul unui președintelui de Senat, Mircea Brudean, fără ca presa să știe, nu s-a petrecut într-un moment formal, nu s-a petrecut la guvern, nu s-a petrecut în biroul președintei Curții Constituționale. După 3 zile, premierul Ilie Bolojan vine și spune că aceste lucruri sunt normale și că el, în calitatea de președinte al Consiliului Județean Bihor, se întâlnea destul de des. Era o practică obișnuită să se întâlnească cu judecători. Însă acest lucru, dacă este așa și nu lasă loc de interpretări, de ce s-a întâmplat într-un cadru informal? De ce se întâlnea cu judecători? Ce treabă avea dumneavoastră să se întâlnească cu judecători la Bihor? Deci a dat cu buta în baltă a doua oară, sau din nou, să spun așa ceva. Va bine tăcea. A pierdut ocazia de a tăcea. Deci președintele Consiliului Județean n-are de ce să se întâlnească cu judecători decât dacă construiesc un palat de justiție sau, din câte știu ora de este construit palatul de justiție. Da. Deci nu are nicio legătură administrativă cu justiția. Separația puterilor în stat este limpede, este clară, este de 300 de ani se vorbește despre ea. Dacă la România încă s-a auzit de această instituție, a separației puterilor în stat, e trist. Deci, și aici vă răspund și la legătură cu vizita aceasta, întâlnirea aceasta care vă frământă, nu trebuia să aibă loc, categoric nu trebuia să aibă loc. Că este decizie ședința astăzi, că nu era ședința astăzi, astfel de întâlnire nu trebuie să aibă loc. Vă mulțumesc, domnule Zegrean, pentru aceste precizări. L-am și pe domnul Georgiu Coman, avocat. Bună ziua, domnule avocat, și vă mulțumesc pentru prezență. Sărut mâna, mulțumesc pentru invitație.
Ilie Bolojan a venit cu explicații, dar nu ne-a lămurit de ce s-a întâlnit cu șefa CCR în biroul președintelui Senatului. Haideți să clarificăm niște lucruri. Am urmărit cu mare atenție răspunsurile pe care a încercat să le dea demisul de la Oradea, care mai nou, din analiza foarte atentă a discursului în fața mass media, s-a înțeles următoarea chestiune, că dumnealui merge și rezolvă. Nu am văzut vorbindu-se despre respectarea cadrului legal și despre respectarea cadrului instituțional. Eu nu vreau să cred la acest moment în România anului 2026, în care noi clamăm la infinit instituțiile europene, instituțiile nord-atlantice, că trăim într-un stat în care s-a dat liber la trafic de influență. Doamna Simina Tănăsescu, care reprezintă ordinea constituțională și este președinta celei mai înalte instanțe de constituționale din România, trebuie să plece acasă. Nu avea ce să caute la o întâlnire de niciun fel cu absolut nimeni din tot ce înseamnă putere executivă. Dumneaei reprezintă puterea constituțională în țara aceasta, iar cetățenii României au așteptări și au speranțe că după ce această Curte Constituțională a ucis dreptul la vot în 2024, anulând 9,4 milioane de voturi, acum se întâlnește pe ascuns cu puterea executivă, încercând, cu ghilimele de rigoare, să facă blaturi cu privire la legile care urmează să fie analizate de Curtea Constituțională. Este rușinos, este de nedorit să se întâmple așa ceva. Îi felicit pe judecătorii de la toate instanțele din țară și pe cei din cadrul CSM, pe doamna Lia Savonea, președinta Înaltei Curți, pentru poziția fermă și clară pe care au luat-o împotriva acestor practici și îmi doresc ca astăzi să văd o știre pe postul de televiziune Realitatea că doamna Simina Tănăsescu pleacă acasă, iar un parchet, unul dintre parchete, în special parchetul general, ar trebui să se autosesizeze cu privire la posibilitatea existenței infracțiunii de trafic de influență. O scurtă, foarte scurtă întrebare, domnule Coman. Dacă decizia astăzi a CCR dă câștig de cauză PNL și USR, ar putea fi pusă sub semnul întrebării? Tocmai prin prisma acestei întâlniri? Bineînțeles că ar putea fi pusă sub semnul întrebării și această chestiune, dar vreau să îmi permiteți jumătate de minut să explic un lucru. Noi nu suntem legați de hotărârea CCR cu privire la plecarea sau la rămânerea lui Fritz la Timișoara. Avem două hotărâri, una a Curții de Apel Timișoara, rămasă definitivă prin hotărârea Înaltei Curți de Casație și Justiție, unde, la punctul 74 din hotărârea Curții de Apel Timișoara, scrie cu claritate că în momentul în care se constată că un primar încalcă legea și este găsit într-o situație de incompatibilitate și sau altele asemenea, acesta își pierde mandatul. Mandatul acestuia încetează de drept. Mai departe, dacă stăm să analizăm acest aspect, prefectul de Timișoara până acum trebuia să emită un ordin prin care trebuia să se constate încetarea de drept a mandatului lui Dominic Fritz, prin punerea Iar singura în aplicare... măsură pe care a luat-o prefectul de Timișoara, domnule Coman, a fost să-i taie 10%, doar 10% din indemnizația de primar. Vă mulțumesc! Este profund în afara legii la acest moment. O scurtă precizare vreau să mai fac. Prefectul de Timișoara este pasibil de două infracțiuni, și anume abuz în serviciu și nerespectarea hotărârii judecătorești și aplicarea acesteia. Vă mulțumesc foarte mult pentru aceste precizări. Continuăm jurnalul. Grupul 4 de la Rovinar s-a redeschis și devine funcțional la ora 15. Se încearcă acoperirea deficitului de energie după închiderea centralei de la Cernavodă. Grupul 4 de la Rovinar poate produce însă doar 270 de megawatts față de cei 700 de megawatts pe care i-am pierdut după închiderea reactorului 2 de la Cernavodă. În plus, cărbunele ajunge pentru o singură săptămână, iar sindicatele acuză că nu poate fi produs fără angajații dați afară în ultimele luni. Între timp, Comitetul pentru Energie se reunește abia mâine, pentru că astăzi premierul demis Ilie Bolojan are diverse întâlniri în teritoriu, deși România este în criză energetică majoră. Ne explică totul jurnalistul Realitatea Plus, Cristina Tănasă. Cristina, bun găsit!
Bine v-am găsit, grupul 4 de la Rovinari este operațional și urmează să intre în paralel cu sistemul energetic național în jurul orei 15. Unitatea poate produce între 220 și 270 de megawatts în bandă, iar în prezent există stoc de cărbune pentru aproximativ o săptămână de funcționare. Informația vine în contextul deficitului de energie generat de oprirea reactorului 2 de la Cernavodă, iar producția de la Rovinari este menită să contribuie la acoperirea necesarului din sistem. Potrivit informațiilor transmise de reprezentanții din sectorul energetic, cărbunele este produs cu ajutorul salariaților, iar menținerea producției depinde direct de activitatea minieră, în contextul în care în ultima perioadă s-au tot făcut disponibilizări. Intrarea grupului 4 de la Rovinari vine astfel într-un moment în care fiecare megawatt contează pentru echilibrarea sistemului energetic național. Cristina, îți mulțumesc și vreau să-i mulțumesc pentru intervenție și domnului Dumitru Pârvulescu, președintele Federației Naționale Mine Energie. Bună ziua, vă mulțumesc pentru intervenție, domnule Pârvulescu. Domnule Pârvulescu, era mai important ca Ilie Bolojan să plece la Bihor și Timișoara decât să fie prezent la Comitetul de Urgență, pentru că, iată, astăzi s-a redeschis grupul 4 de la Rovinari. Era mai important dacă domnul Bolojan înțelegea studiul făcut de Transelex, prin care se spunea clar încă din primăvară că e nevoie pentru situația de stres a sistemului energetic național de 3 blocuri active și 2 în rezervă la complexul energetic Oltenia. Și bineînțeles, dacă înțelegea că în perioada de criză, ca să pornești grupurile, să aibă stoc de siguranță. Iar dânsul nu a făcut nimic în sensul ăsta. Mai mult, vă aduc aminte că în primăvară a întrerupt contractele la 2000 de colegi, la peste 22% dintre salariați. Și atunci, normal că neavând acei colegi, s-au oprit linii tehnologice, s-au oprit cariere și implicit cantitatea de cărbune s-a redus. Ce se poate întâmpla, domnule Pârvulescu, în perioada următoare, având în vedere că noi trebuie în continuare să importăm energie foarte scumpă? Păi să-și asume domnul Bolojan prin măsurile care le-a luat în luna martie, ce se va întâmpla eventual dacă situația va fi foarte, foarte gravă. Dar eu vă aduc aminte că situația gravă de tot va fi iarna, atunci când vom avea o iarnă grea. Pentru că iarna nu o să mai avem atâta energie foto și va fi o mare, mare problemă a României. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Pârvulescu, pentru toate aceste explicații și în ziua în care ar trebui să ofere explicații în legătură cu întâlnirea pe care a avut-o cu șefa CCR, Ilie Bolojan preferă să facă un tur de imagine în vestul țării. De la inaugurarea de creșe, premierul demis trece astăzi la inaugurarea unui cămin studențesc la Timișoara. Unde se mai duce astăzi premierul demis Ilie Bolojan, ne spune jurnalistul Realitatea Plus Mircea Sime. Mircea, bun găsit! Bun găsit, așa este, iată, chiar în ziua în care trebuia să dea explicații în scandalul privind întâlnirea cu șefa CCR în biroul lui, Mircea Brudean, premierul Ilie Bolojan alege să meargă în teritoriu și să-și continue agenda publică, în loc să răspundă acuzațiilor grave care îi se aduc și să lămurească una dintre cele mai importante teme politice ale momentului. Premierul are programate vizite în Bihor și în Timiș, cu inaugurări, întâlniri și apariții publice. Pentru un șef de guvern aflat în centrul unei asemenea controverse, întrebarea este inevitabilă. Când răspunde Ilie Bolojan la acuzațiile care îi se aduc? Mai mult, deplasările în teritoriu și participarea la evenimente cu vizibilitate publică pot lăsa impresia că premierul preferă terenul sigur al inaugurărilor și întâlnirilor oficiale în locul unei confruntări directe cu întrebările incomode. Pare că premierul demis Ilie Bolojan se află într-o continuă campanie electorală. Mircea, îți mulțumesc și vreau să le spun bun găsit domnului George Gima, deputat USR, și domnul Marius Budăi, deputat PSD. Bună ziua, vă mulțumesc pentru intervenție. Bună ziua, mulțumim. Domnule Gima, dacă situația era invers și altcineva, să spunem de la PSD sau de la AUR, s-ar fi întâlnit cu șefa CCR Simina Tănăsescu, care ar fi fost reacțiile din partea USR și PNL? Vă mulțumesc. Să știți că exact la asta aș face referire. Au mai existat astfel de întâlniri în trecut. Eu mă amintesc că și premier sau președinte al Camerei Deputaților, nu mai rețin, domnul Ciolacu la acea vreme, s-a întâlnit cu judecători din Curtea Constituțională. Chiar înaintea unei decizii cruciale?
în care instituțional șefii acestor instituții se pot întâlni. Cred că timingul contează mai puțin, pentru că astfel de decizii Timingul lasă au tot loc de suferit foarte multe interpretări, domnule Gima. Da, dar deciziile astea au suferit amânare și poate că se va amâna din nou. Nu știu ce se va decide, însă să știți că nu s-a întâlnit nimeni pe ascuns. Pentru că dacă în momentul în care te întâlnești în biroul șefului Senatului, domnule Gima, chiar este pe ascuns. Nu s-a întâlnit la guvern, nu s-a întâlnit la CCR. Domnule Gima, dacă ar fi vrut pe ascuns, cred că ar fi găsit o vilă de protocol unde nu vedea nimeni. S-a întâlnit în biroul președintelui Senatului, Mircea Abrudean, când Mircea Abrudean nu se afla acolo, domnule Gima. A declarat că era la Cluj. Aș vrea și eu să știu un lucru, că am și eu întrebări referitor la această toți avem întrebări și nu ne lămurim. Eu aș vrea să știu care au fost explicațiile, dacă vreți, după întâlnirile din 2024 care au avut loc și dacă, nu știu, șefii curților de apel. Domnule Gima, pe noi ne interesează acum, pentru că CCR urmează să decidă astăzi ce se întâmplă cu legea integrității. Legea integrității care îl afectează direct pe liderul partidului din care va aflați. Eu cred că e o bună oportunitate ca toată lumea să ceară explicații și să le primim la pachet și pentru întâlniri din 2024 și 2025 și 2026. Apoi, eu am ascultat un pic, când invitați oameni care să facă analize juridice, e exact ca la medic. E bine să cereți și o a doua opinie. Pentru că, repet, nu s-a întâlnit nimeni pe ascuns, iar referitor la problema de Domnule Gima, nu mai susțineți că nu s-au întâlnit pe ascuns în condițiile în care această întâlnire a avut loc cu 3 zile înainte în biroul președintelui Senatului, care nu se afla acolo. Nu poate fi vorba despre o întâlnire formală când nu a fost la Palatul Victoria și nici la CCR. Eu vă înțeleg indignarea, însă un lucru, eu nu știu ce s-a discutat, că nu am participat și aș vrea și eu să știu și cei care au fost, dacă s-au întâlnit. Păi cu toții vrem să știm, iar premierul demis Ilie Bolojan spune că face din țânțar armăsar, că s-a făcut din țânțar armăsar toată această situație. Eu ce pot să constat, și asta e o constatare doar pe formă, nu a fost nimic pe ascuns, că s-au întâlnit într-o instituție a statului, într-una din cele mai mari instituții, în Parlament, în Senat. Mai departe. S-au întâlnit ei doi fără ca președintele Senatului, care oricum face parte din Partidul Național Liberal, nu se afla acolo. Ce căutau în acel birou? De ce nu s-au întâlnit în biroul domnului Bolojan de la Palatul Victoria? De ce nu s-au întâlnit în biroul doamnei Tănăsescu de la CCR? Asta trebuie să întrebați la Păi întrebăm de 3 zile și nu ni se dă răspuns. Ilie Bolojan a venit abia acum, după 3 zile, referitor la problema de fond. Păi a răspuns. Bun, haideți că vorbim unul peste altul. Vreau să merg și la domnul Budăi. Domnule Budăi, astăzi urmează să se strângă semnături. Domnule Gima, vreau să merg și la domnul Budăi. Mulțumesc foarte mult. Domnule Gima, vreau să merg și la domnul Budăi. Mulțumesc foarte mult. Domnule Budăi, urmează să se strângă semnături pentru a se înființa o comisie de anchetă și a afla de ce s-a întâlnit Ilie Bolojan cu Simina Tănăsescu, chiar înainte cu 3 zile de decizia de astăzi. PSD va semna? Este nevoie de semnături pentru ca această comisie să se înființeze. Ce face PSD? Domnule Budăi, bună ziua! Domnule Budăi, ne auzim? Eu ce poate face și PSD-ul, dacă îmi permiteți. Ar putea să ceară explicații, la fel cum a cerut și pentru 2024. Domnule Gima, suntem în anul 2026. Astăzi CCR urmează să decidă ce se întâmplă cu Dominic Friț, cu legea aceasta ANI, da? Iar vineri, premierul demis Ilie Bolojan s-a întâlnit cu Simina Tănăsescu repet, am spus de nu știu câte ori și o să mai repet, s-a întâlnit cu Simina Tănăsescu în biroul șefului Senatului, fără ca acesta să fie prezent. Cum spuneam, explicațiile le pot da cei care au participat, că eu nu știu mai mult, evident, nu am participat. Păi nu primim explicații de la cei care au participat. Am avut-o pe doamna Simina Tănăsescu, am dat imagini cu dumneavoastră chiar mai devreme. I se cere demisia, CSM cere explicații, președinții curților de apel din România cer explicații. A cerut, CSM și toți ceilalți au cerut explicații și la fostele întâlniri. Aș vrea să le văd, să văd și explicațiile și ulterior pot să am o opinie. Domnule Gima, repet întrebarea cu care am deschis și acest debate. Dacă acest lucru s-ar fi întâmplat cu AUR sau cu PSD acum, care ar fi fost reacția USR? Care ar fi fost reacția PNL? Ipotetic eu nu pot să răspund, eu pot să vă spun și referitor la problema de fond, că Dominic Friț nu este atins de această situație, el și-a primit deja sancțiunea, 10% din salariu, sancțiune administrativă. Această lege, domnule Gima, s-ar aplica și retroactiv. Dacă CCR dă câștig de cauză...
În opinia mea, dar repet, Bun. nu mă pronunț eu, dar eu m-am O exprimat să deja merg în imediat spațiu și către public ca domnul o Budăi. opinie, Domnule Gima, vă e mulțumesc pentru neconstituțional. intervenție. Vreau să discutăm și pe Mulțumesc legea eu. salarizării, pentru că și aici sunt foarte multe controverse. Nu s-a rezolvat nici până acum, cu toate că a fost grevă generală, au fost proteste și liderii partidelor, să știți că merg din nou la Cotroceni pentru discuții cu președintele Nicușor Dan. De mâine se reau și discuțiile cu sindicatele. Pe surse, ministrul muncii ar putea chema pe cei din sănătate, iar după să continuă discuțiile cu cei din educație. În cele două domenii sunt cele mai mari probleme, iar președintele a spus clar că nu va promulga o lege care scade veniturile. Dragoș Păslaru spune că legea a fost modificată, dar sindicatele nu mai cred și amenință cu noi greve. Vine cu detalii jurnalistul Realitatea Plus, Alexandra Nistorescu. Alexandra, bun găsit! Bun găsit! Urmează o întâlnire extrem de importantă la Palatul Cotroceni între liderii partidelor din fosta coaliție și președintele Nicușor Dan. Vor discuta din nou despre această lege a salarizării, după ce, iată, a fost modificată din nou de către Ministerul Muncii, însă sindicatele spun că nu știu varianta finală. De asemenea, mâine va fi o nouă întâlnire importantă și la Ministerul Muncii. Potrivit unor surse, Dragoș Păslaru îi va chema pe cei din sănătate, iar zilele viitoare va sta de vorbă cu cei din educație, pentru că în continuare în aceste două domenii sunt cele mai mari probleme. Sindicatele spuneau că în toate scenariile analizate în ultima perioadă veniturile ar scădea în ambele domenii și resping acest proiect de lege. De altfel, sunt de părere că ar trebui ca această lege să nu fie adoptată și să fie reluate discuțiile de un guvern cu puteri depline. Mai sunt 2 săptămâni până la termenul limită pentru a adopta această reformă, iar în cazul în care legea nu trece, atunci România va pierde 770 de milioane de euro. Pe de altă parte, se caută și banii necesari pentru această reformă, pentru că impactul financiar este de peste 12 miliarde de lei și există și o variantă în care majorările, spre exemplu în educație, să fie acordate eșalonat din anul 2028, pentru că, spune ministrul, revendicările profesorilor ajung la 9 miliarde de lei. Românii sunt tot mai îngenunchiați de scumpirile din ultima perioadă. Cei mai afectați sunt bătrânii care spun că pleacă de la piață cu sacoșele goale pentru că nu își mai permit să cumpere nimic. De partea cealaltă sunt comercianții care spun că li se strică marfa pe tarabe și că au început să nu mai vină în fiecare zi la piață. Cât de greu e să faceți piața? Ei, uitați, cu 2 pungi așa, care sunt goale, normal că e greu de făcut. Bani nu sunt, hoții mi-au dus în sapă de lemn. România miroase a 1907. Miroase a 1907. Numai că poporul trebuie să se făcnească și îi decapităm pe nemernici ăștia. E greu, că avem pensii mici. Asta este. Ne drămuim banii în așa fel încât să ne ajungă. Foarte greu. De ce credeți? Pensia e foarte mică. Prețurile sunt foarte mari. Mata, nu vezi că e piața goală? Așa este. Gol. Nici nu venim în fiecare zi. Eu vin 28 de kilometri de Iași și nu vin în fiecare zi. Când fac un pic de marfă, atunci vin. Eu sunt producător pe malul Prutului. Deci este îngrozitor. Și v-am spus tot. Ca și producător, reușiți să vă scoateți măcar... Nu, dar cred că o să reducem pe la anul la jumătate ce avem. Ce Producții, tot. Deci nu mai... De ce? Pentru că nu e rentabil. Mâna de lucru este foarte scumpă. Udăm din Prut, trebuie pompile alimentate cu combustibil, o sări de 10 lei, vedeți și dumneavoastră. Deci suntem la pământ. Și vreau să revenim la controversele momentului, doamnelor și domnilor. Întâlnirea dintre Ilie Bolojan și șefa CCR, Simina Tănăsescu. Ni se alătură discuției și domnul Marius Budăi, deputat PSD. Bună ziua, domnule Budăi, vă mulțumesc pentru intervenție. Bună ziua tuturor, mulțumesc frumos pentru invitație. Domnule Budăi, se string semnături astfel încât Ilie Bolojan să vină în Parlament și să explice ce a discutat cu șefa CCR, Simina Tănăsescu, chiar cu 3 zile înainte de a da, ca CCR să dea un verdict în privința legii integrității. Veți semna pentru ca Ilie Bolojan să fie anchetat?
Să ajungă în Parlament să se constituie o comisie de luată anchetă? La partid în sensul acesta, însă întrebarea rămâne și mai ales rămâne incertitudinea, pentru că imediat după apariția în public a acestei informații, dacă lucrurile erau clarificate, subiectul era închis. Dar faptul că nu s-a răspuns și a tergiversat un răspuns și după aia s-au bâlbâit niște explicații, suntem în această situație de acum. Dar dumneavoastră, domnule Budăi, personal, credeți că Ilie Bolojan, în momentul